Mai ai de vorbit cu Costoiu pe acoperiș? Lasă și tu pistolul ăla, că Zani bagă glonțul în cap înainte să apuci să mă împuși tu pe mine. Atâta știi și tu. Că ești Gabor! Mircea ne-a văzut azi pe acoperiș. Știa tot. În momentul ăsta te duci acasă și o iei pe maică ta. Ai înțeles? Doamne, Tudor, ce s-a întâmplat? Ce-ai Nimic, trebuie să pățit? plecăm. Ce-ai făcut, băiatul meu? Iartă-l pe tătuțul tău. Care mare păcat mi-am făcut cu viața ta, care uite ce s-a ales. Am chestia asta, când dispar lucruri. Dar când dispar, se topesc, se evaporă. Le caut de mâine dracu și nu le găsesc. Și după aia dau de ele peste câteva zile. Dar le găsesc în locuri unde clar am căutat. Dar eu, spre deosebire de tine, nu sunt psihopat să mă bucur când mor oameni. Eu atâta zic. Dacă ești moale când are nevoie de totul, asta o să fie taxiul tău. Și atunci chiar că o să mă bucur să fac cursă. Da, Iancule. Te-am sunat. Nu era semnal sau eram ocupat. Ilinca voia să cheme salvare. Și am luat un taxi. Acum am ajuns la spital la Colentina. Păi trebuia să o închizi în baie, că de asta te-am lăsat acolo, ca să ai grijă. Bă, nene, nu mai țipa la mine. Tanti Lumința a început să plângă că moare și eu era să mă bag cu Ilinca. Ce puteam să fac? Hai că vin imediat, să fii cu ochii în patru. Să împrăștie băieții pe spitale în Colentina și le dă de urmă. Și după aia vine și Gaborul după ele, ca albina la stup. Eu l-aștept pregătit cu funia, dar și cu cuțitul de tranșez carnea de oaie. Tătuțul, dar n-are logică. Dacă Tudor e omul lui Costoiu, cârtița, da? Și Mircea i-a întins o cursă să-l aducă acolo și să-l încurățească. De ce să-l spânzure și să ți-l lase așa? Mă pun în locul lui. Mircea m-a prins, te-a sunat și te-a chemat acolo ca să vii să mă pedepsești. Eu reușesc să-l pun pe Mircea jos și să scap. De ce
ce să te enervezi și mai tare cu spânzurat și cu astea? Nu mai zic că spânzuratul ăsta mai ia și timp. Care cârtiță stă de spânzurător și de-astea când știe că e bebe măcelarul pe urma lui? Eu dacă aș fi fost cu costoiul în spate, îl făceam pe Mircea dispărut să nu știi ce e cu el, nu ți l atârnam de grindă, tătuțu. De când a venit între noi, l-a adus și pe Costoiu pe capul meu. Din rău în mai rău. Știe fiecare combinație care o am. Și cu Constanțeanu, când a fost, n-ai zis și tu că am cârtiță sigur pe lângă mine? Cârtița ai, tătuțu. Asta sigur. Dar o cârtiță când simte că ai ginit-o, tocmai asta face, o dă pe altcineva. Cine e Gabor nu mai își revine niciodată, Davide. Am fost eu prost să cred că mai faci om dintr-un Gabore. Dar nu mai faci. Și eu ce sunt, tătuțu? Sunt Gabor. Și uite-mă cu tine aici. Și atât îți mai zic și după aia tu faci cum crezi. Dacă Tudor e omul lui Costoiu, infiltrat, făcut pârnaie pentru Costoiu, pusă viața la risc, acum când tu ai băieți în tot orașul care îl caută, nu intra Gabor automat în protecția poliției? Nu-l scotea din oraș și pe el și pe familia lui de nu-l mai găsea nimeni? Asta e procedura standard când lucrezi sub acoperire. Îți asigură protecție de nu se mai apropie nimeni de tine. Ori lui umblă măsa singură până spital de... Și Costoi n-are nicio treabă. Viața lui Mircea omorâtă face cât 10 Gabor de ăștia răspopiți. Păcatul meu să fie. Unul în plus sau în minus, în rai, tot nu mai mă primește nimenea. V-am făcut o glucoză acum să scăpați de senzația de amețeală, dar să știți că fără tomografie n-am cum să știu dacă e într-adevăr doar un atac de panică sau e ceva mai grav. Nu se pune problema de tomografie. Suntem pe fugă. Iertați-mă, dar doamna nu e prea aptă de fugă. Episoadele astea nu trebuie tratate cu superficialitate, pentru că Nu vrem superficial, nu. Dar dacă puteți să-i dați ceva să fie bine câteva zile și după aia... Nu-i dați nimic, domnule doctor. Trebuie diagnosticată cum trebuie. Băgați-o la tomografie. E cea mai bună variantă, să știți. Aveți buletinul doamnei, da? Nu mie, că nu mă ocup eu. Mergeți pe culoar și ultima la dreapta. Spuneți că v-am trimis eu și de acolo la triaj să facă internarea doamnei. Ok. Internare nu. Mergem în altă parte. Suntem aici de prea mult timp. Ne omoră Tudor. Facem tomografia sau sunăm poliție? Ce preferi? Dăm buletinul, mă duc eu la triaj. Să nu umblați voi pe holuri. Raportul dumneavoastră, da? Deci aveți aici vârstă și toate cele. Mergem acum și reveniți. Dumneavoastră? De la domnul doctor Merișoru pentru internare. Dumneavoastră vă internați? Nu. Achim Luminița, uitați aici buletinul. Da, pacienta unde e? Aici la salon nu, dar îi trebuie o tomografie. Completați, vă rog, fișa pentru internare. La rezerva 1. Merge să fac o tomografie. Te aștept aici.
Dacă am mai fost bolnavă de altceva, tot ce știți, da? Vă descurcați, da? Achim Luminița? Da. Aici. Poate doamna să meargă? Puteți, doamnă, să mergeți să vă duc la internare? Da, de ce urlați că nu e surdă? Hai, tante Lumința, că te mută cu asta. Nu vreau cu scaunul ăsta, că nu-s o loagă. Așa a zis domn doctor, doamnă, ce să vă fac? Mai picați pe aici, ne băgați în belele, haideți! Domnule, dar dumneavoastră chiar... Vă ajut? Stați un pic, unde mergem? La tomograf, doamnă. Ce unde e tomograf? În corpul BDA este domn doctor să luăm scaunul ăsta, haideți. Nu vă spărați. Doamnele care erau aici, de la doctorul Merișoru? Domn doctor e în operație. Doamna a luat-o cu scaunul și a adus-o. Unde? Încolo, în capăt. Domnișoara care era. Momentan, clientul apelat Iar capul, mână, dă-mi. Se mă prostul, se... Erau aici, în spital. Am și fișa de internare. Dumneavoastră răspundeți pe doamnă. M-ați pus să spun la foile astea de mi-a venit rău și acum nu știe nimeni să spună unde au dispărut. Au dispărut că am completat fișa. Dar terminați, domnule, cu afirmațiile astea că ne faceți probleme. Mergeți pe hol la etajul 4 la tomograf. Hai! Eu fiu acolo. Și nu mai faceți atmosferă! Cine sunteți și ce căutați fără halat să dați buzna? Luminița Achim, mama mea a fost aici? Nu e, domne, nicio luminiță, dar nu mai umblați ca pe Maidan? Mama voastră de golani. Iartă-mă, Tudore, dar n-am putut să mă înțeleg cu Ilinca. Chem poliția, sun la poliție, numai așa m-a ținut. Nu știu să mă port cu femei din astea. Mamă, ce dracu fac? Totul bine pe aici? Da, liniște. Florinel e cam supărat ca și să... Știu, las că mă reglez eu cu el.
Da, Sergiule. Așa, băiatule, bine ai făcut. Ține-le pe beci și stăm cu minte acum, până zic eu că schimbăm foaia. Ai lăsat să-l ducă pe Florinel la școală și să-l aducă în fiecare zi. Și ce vrei să fac acum? Dacă în loc de Mircea lua pe Florinel și făcea ceva. N-are treabă să-i facă la Florinel nimica. Și nici cu Mircea n-avea, dar l-a găsit Mircea cu niște probleme și... Ce probleme? N-ai tu de ce să știi ce probleme. Și nici nu e sigur că a fost el. Și atunci de ce n-a venit să ducă băiatul de dimineață la școală, hă? Și de ce nu răspunde la telefon? Ai dat viața la copilul tău, am mânat la un nenorocit. Gata! Că n-a pățit nimic ca băiatul. Dacă mai bocești necazuri care nu le avem încă, îți dau un dos de palmă. Măcar să ai motiv de jale. Putem să știm măcar de ce suntem răpite? Ce sperați să obțineți în schimbul nostru? N-ai tu treabă. Au! Au! Eu te știu pe tine. N-am deschis încă. În 40 de minute așezăm mâncare. Ai venit la autoservire. Să rămână pentru masă. Să fie de bine. Ești omul lui Măcelaru, nu? Ce vrea de la noi? Nimica de la voi. De la Tudor. Până nu se reîntrăgește familia, nu ieșiți în pivnița asta. Dacă tu n-ai dat târcoale, atâta bănuiesc că știi că Tudor nu locuiește cu noi. Deci ce faci acum? Și dacă nu locuiește, ce are? Orice mi pasă de mama lui. Nu. Nu-i pasă. Dacă ai pățat, nu se înhăita cu voi. Deci țeapă. Ți-ai făcut prost planul. Plus că eu sunt jurnalistă. Ai auzit vreodată de libertatea presei? Știi ce se întâmplă la dispariția unui jurnalist? Ce mecanisme de căutare se pun în funcțiune? Asociații internaționale de presă și... Ești conștient? Domnișoara vorbește mult și prost. Când vine Gaborul, vă scot aici. Până atunci nu. Nu, are dreptate ea. Lasă-o pe ea să plece. Tu cu mine ai treabă. Nu plec nicăieri fără tine, tanti Luminiță. Ai făcut cea mai proastă mutare, să ne răpești. Dă-ne drumul și promit că o lăsăm așa. Nu mergem la poliție, nu nimica. Și nu te mai uita cu privirea asta de criminal în serie la mine, că nu mi-e frică de tine.
Nu ți-e frică de mine? Încă n-am ajuns pe partea de frică. Dar urmează. Bazează-te pe mine. Viorele, ce e pe acolo? Pune pe imagine și arată-mi casa. Da, boss, n-a mișcat nimic, n-a intrat nimeni. Băi, e Nicu pe față, uite. Nicule, salută-l pe șef. Da, boss, și Fane pe spate. Fane! Vrei să-l vezi și pe Fane, să merg la el? Nu, e bine. Orice ți se pare, mă suni imediat, că sigur târcolește caburul pe jur pe acolo. Da, boss. Alo, alo! Unde mergi? E interzis. Boss, e aici o domnișoară care... N-ai voie să intri. De ce nu e voie? E interzis. Viorele, cine e? E, zi lui șef cine ești. Bună ziua, cu cine vorbesc? Lasă cu cine vorbesc, zice că o să intri. Sunt secretara avocatei Vera Maximilian. Înțeleg că îmi interziceți accesul la dumneaei? Viorele? Da, boss. Du-o la doamna Vera și vezi dacă e probleme. Dacă nu, lasă-o să intre. Hai. Sonia, nu mai ajunge odată. S-au luat ăștia de tine? Cam ca la aeroport, așa, când te găsesc cu forfecuța în bagaje. Iartă-mă, e o situație mai... Paranoia e la cote maxime. Un ceai, cafea? Ce rochie drăguță. Ai adus actele, da? Mersi, da. Chiar am găsit și un act adițional care cred că ajută. Act adițional? Ce act? Te-ai văzut cu el? Nu, mi l-a dat un tip. Și de unde știm că nu e o capcană? Am pus și eu aceeași întrebare. I-am zis de unde să știu că te-a trimis el. Și a zis... Spune-i că a zis Tudor că dacă a scăpat viu după ciorba ei, nu-l mai omoară nimic. Are vreun sens fraza asta? Are. Cum mă teleportez eu acum? Aceasta e întrebarea. Mă gândeam să ud un pic grădina. E adevărat ce ai zis mai devreme. Ce? Cu asociațiile internaționale de presă și alea. Nu. Am zis așa ca să-l speri. Cred că s-a căcat pe el când a auzit.
Nu plânge, te rog. Te rog, nu plânge, te rog, nu plânge. Are dreptate borfașul ăsta. Tudor să vină după noi și o să-l omoare. O să-mi omoare copil. Mineța, uită-te la mine. Uită-te la mine. Tu uiți că Tudor e foarte deștept. A fost cel mai bun din școala aia lui de polițiști. Nu să-l omoare nimeni, îți promit. Și nici pe noi. Nu vă e cald? E cald, rău. Ne-am încălzit de... Ne-au luat draci. Nu mai de ușoară, gata, râdem, glumim, dar m-ați făcut pe mai mult de comandă. Băi, ești nebun, gata, băi, gata, băi, nebun, nebuna, frățiorul meu, băi! Haideți, domnișoară, v-am lăsat să intrați și dumneavoastră acum ce faceți, ne udați? Da, gata, ho! Ia mâna de pe mine că urlu! M-a trimis Tudor, te rog frumos, nu țipa. Că nu-ți fac nimic, te rog. De unde știu că nu mă minți? Îți zic aia cu ciorba. Alta n-ai? Ba da, mai era una. Cum era? Momentul bun e când mănânci pufuleți în orășelul copiilor și te dai în carusel. Pufuleți? Nu pufuleți, napolitane. Nu napolitane, vată de zahăr. Când mănânci vată de zahăr. Bine, te cred. Hai să mergem. Oh, gata, domnișoară, hai, fără că mi-ați udat și țigările care le-am în buzunar. Da, gata! Gata, gata, opresc apa. Am zis că opresc. Îl las aici. Poate vreți să vă mai răcoriți mai încolo. Și să nu mai faceți gălăgie pe aici, că doamna Vera s-a culcat un pic, da? Sunt aici, fumez o țigară. Ce
ți-a făcut asta? Mircea, Deci tu ai fost. am fost eu. Vera, ascultă-mă. Vera, n-am fost eu. Uită-te la mine. Vezi că nu mint, da? Mircea m-a chemat la un depozit să-l ajut cu o treabă pentru tătuțu. Nu știu ce avea în cap. Probabil a vrut să mă facă sau să-l întoarcă pe tătuțu împotriva mea. Habar n-am. Dar ideea e că a sărit la bătaie și a trebuit să mă apăr. Și în timp ce ne tăvăream pe acolo, mi-a dat cineva cu rangă în cap. Nu știu cine. Și abia după câteva ore m-am trezit aruncat pe iarbă în parc. După aia am aflat de Mircea. De spânzurătoare. Și tătuțul știe că eu sunt ultimul om care s-a văzut cu Mircea. Deci pentru el eu sunt criminalul. Clar, fără drept de apel. Vinovatul vinovaților. Cârtița. Gata acum în urmărire generală. Da, copilul. Ia zi, tătuțu, ce s-a întâmplat? Le-a găsit Sergiu și le-a pus la păstrare la Beci. Așteptăm acum să vină și Gugu Știucu la cuib. Dar cine? Ai vreo bănuială cine putea? Cineva care mă urăște foarte tare și mă vrea mort. Cel mai probabil Sergiu. Sergiu. Dar Sergiu și Mircea se înțelegeau. Erau amândoi lui taică-miu. Sergiu l-a sacrificat pe Mircea ca să-l facă pe tătuțu să mă declare paria în clan. Dar de ce? Pentru că e obsedat de tine. Și nu spune că habar n-ai. E obsedat de tine. Te urmărește non-stop. Filează casa. Tot acămul. M-a văzut odată ieșind de la tine și aia a fost. Dar nici dacă am fi ultimii doi oameni de pe planetă, nu... Știu. Știu, Vera. Doar că Bebe l-a luat pe mama și pe Ilinca. Nu știu unde sunt. Și maica mea nu e bine deloc cu inima. Sunt terminat. Tu, de la o vreme, mai mult ești frământat de grija la familia lui Gaboru decât de grija la familia ta. Tu mă suni pe mine de pe telefon să pui parte pentru mama la Gabor? Sau te mănâncă de gagica aia? Tătuțu, mi-ai zis să nu mai calc pe la ea, n-am mai călcat. Știi foarte bine. După aia mi-ai dat ordin să mă duc din nou, m-am dus. Tu poți să le faci ce vrei, nu e treaba mea să zic eu ce e bine. Dar fata e jurnalistă și au dat-o dispărută de la redacție, că n-am mai călcat pe acolo de 2 zile și nici la telefon n-a răspuns. E alertată toată lumea că jurnaliștii răpiți sau omorâți țin de siguranța națională, de protecția statului de drept. Și nu e de Costoiu, că știi că e bătut în cap și nu poate să te facă. Dar s-au agitat băieții cu serviciile și... crede-mă, tătuțule, că nu-i vrei pe ăștia pe capul tău. De-aia zic să-i zici lui Sergiu să nu... Îl cunoști și știi și tu de ce e în stare. Mă știi tu pe mine că îmi place să audă femeie schingiuită? Să vie Gaborul să se predea și doamnele e merse acasă în secunda 2. Doamne, dacă pățește ceva... Nu știu, nu pot să cuprind cu mintea. O să vorbesc cu taică-miu. O să se prindă că Sergiu a pus la cale. Oricum se vede din avion că e făcută la demonstrație. Una e să omori pe cineva, alta e să-l desfigurezi și după aia să-l spânzuri. Lasă-mă să vorbesc cu tata. O să vezi.
O să-și dea seama că îți pasă prea tare de mine. În plus, gândește-te la un lucru. Cum o să-i explici că am venit mai întâi la tine și nu la el să spun ce s-a întâmplat? Dacă își dă seama despre noi doi, îi dai un motiv în plus să mă considere omul negru în toată povestea asta. Dar oricum, dacă mă are pe mine, n-are de ce să-i facă rolul maică mea, nu? Și nici Ilincăi. Dacă mă duc eu la el, uite-mă, tătuțu, am venit, ia-mă. O să le dea drumul, nu? Nu știu. Dacă se simte trădat, poate să fie foarte crud. Nu trebuie să mergi la el. Nu acum, cât e furibund. Ne gândim amândoi până găsim o soluție. Ar fi una. Dar e posibilă doar dacă mă ajuți. Altfel nu. Tati, te uiți? Fac side flip. Te uiți, nu? Da, tăticule, ia să văd. Aici, tătuțul tău. Tati, de ce nu te-ai uitat? M-am uitat, mi-a plăcut, tăticule. Ia halatul și du-te la măta sus. Dar mai vreau să mă antrenez pentru săritură. Nu mai te antrena cu ostrici. Ai ieșit campion. Du-te la măta. Iartă-mă, știi cum e, copiii ca copiii. Ia zi, cu ce pot să te ajut? Știi foarte bine cu ce poți să mă ajuți. Mama și Ilinca. Păi nu te servesc eu pe tine, Gabore. Asta nici nu mai te gândi la ea, că e rezolvată. Vii la tătuțu și mama pleacă acasă. Și fata aia la fel. Unde? Păi, aici la mine, nu? Te aștept să vii. Să te întorci la mine, cum zice și doamna Mirabela Dauer. Bine. Ajung cât pot de repede. Ai grijă la cedează, la astea, să nu pățești un accident. Să putrezească măta în beci. Mama. Ilinca. Aș vrea mult să nu plângeți. Și să nu suferiți. Știu că nu se poate, dar asta e ce-aș vrea. Mă apasă ca un bolovan toată durerea asta pe care eu știu că o să trăiți din cauza mea. Dacă vedeți mesajul ăsta, înseamnă că eu nu o să mai fiu. Dar să nu vă faceți griji. Nu mi-e frică de moarte. Doar de plânsul tău, mama. Și de tristețea ta, Ilinca. Îl urăsc pe Bebe Măcelaru mai mult decât îl urăști tu, mama. Tu l-ai urât pentru că ni l-a luat pe tata. L-ai urât pentru Pavel. Dar eu l-am urât și pentru plânsul tău în pern în fiecare noapte. În lunile astea în care am fost lângă el, am văzut chiar mai bine decât înainte cine e, cât
cât de mult rău a făcut și face încă. Tu știi că am vrut să mă fac polițist ca să-l pot pedepsi, mama? Vreau să-ți spun că m-am ținut de plan. Chiar dacă tu și Ilinca ați crezut că am devenit mâna lui murdară, așa cum a fost și tata. Pistolul de la festivitatea de jurământ, anii de închisoare și apropierea mea de interlopi au fost misiunea pe care Costoiu mi-a încredințat-o ca să-l prindem pe măcelaru. Iartă-mă că nu v-am spus, dar mi-a fost frică să nu vă pun în pericol. De când am pătruns în clanul lui Măcelaru, am încercat să dau de o urmă cât de mică a lui Pavel. Am simțit mereu că trăiește și așteaptă să-l găsesc. Dar acum mă gândesc că a fost doar neputința mea să accept că nu mai e. Sper că acum, când vedeți mesajul meu, deja sunt împreună cu el după atâția ani de dor. Te iubesc, mama. Ai fost norocul vieții mele. Și te iubesc și pe tine, Afurisito. Și vezi că dacă n-ai grijă de mama, vin și te bântui când ți-o fi lumea mai dragă. Ce ai făcut, Achime? Te-am băgat în casă. Te-am pus la masă. Și tu mă faci de rușine în fața la tătuțu? Să nu exagerăm, Pelicane. E un garaj împuțit. Și eu pe cauciucurile tale n-am mâncat niciodată. Băi, Iulică, chiriașul are reclamații de 5 stele. Ia uite pe el de pistoale și cuțite, că mi-e și frică. Mai ne și bate după ce ne-am făcut pomană. Mă uit și de-o funie ceva. Că mai ne spun zorul pe aici dacă se enervează. N-are nimic pe el. A venit camionul la tăiere. Asta reiese că regretă fapta care a făcut-o. N-are nimic pe el, tătuțu, e corectă cârtița. Mai speli și tu CV-ul acum, pe final. Vezi, Iulică? E cârtițe și cârtițe. Nu face panoramă ca alții pe aici, de ți-e rușine de rușinea lor. Hai la tătuțu. Ești pregătit de moarte? De când m-am născut. Dar deocamdată mai am ceva treabă, nu mă grăbesc. Ai venit cu tupeu, Gabore. De ce să fii așa de prost? Am zis că o las pe mămica și pe fata aia să plece după ce te atârn de creangă. Dar tu ai tupeu de Gabor și te înfrunți cu mine. În loc să ții capul jos și să zici, boda proste, că sunt milos și pun pedeapsă numai pe tine. Mi-ai omorât cel mai credincios om, pe Mircea, care te-am primit în casa mea și ți-am dat o pâine de câștigat, care ți-am dat copilul meu, pe Florinel, să-l duci la școală de încredere mare ce am avut în tine.
Am vrut să-ți fiu tată în locul lui Laurențiu și să te ridic în clan. Și tu n-ai meritat. Ai fost cârtița lui Costoiu. Și mi-a înfipt cuțitul în suflet când am văzut pe Mircea, funia de gât și atârna de grindă. Și acum stai drepți în fața mea, în loc să te pui pe genunchi și să-mi pupi picioarele ca să o las pe mămica ta să trăiască? Cât de tupeu prost să ai! Eu te înțeleg, să știi. Acum ești supărat că l-ai pierdut pe Mircea și nu mai gândești bine. Nu sunt cârtița lui Costoiu. Și până în cazul că eram, nu l-aș fi spânzurat pe Mircea de grindă. A fost important pentru tine că era credincios. Dar pentru Costoiu, Mircea e nimic. Nu merită nici funia de care l-ai găsit tu atârnat. Dacă ai o cârtiță pe lângă tine și eu zic că ai vrea capul tău. Nu să joace spânzurătoarea cu sclavii de pe lângă tine. Dar nu asta am venit eu să zic. Eu am venit cu altă treabă. Aia e treaba ta. Aia păstrează pentru cârtiță. În cazul în care o descoperi. Eu am venit să zic condițiile mele ca să mi le dai pe maică-mea și pe Ilinca. Ia zic condițiile, Gabore, dar nu mai mă face să râs, că sunt în doliu și e păcat. Stai tu liniștit că nu o să-ți mai vină să râzi. Deci, mama, Ilinca și cu mine plecăm liniștiți. Și eu ți-o dau pe Vera. Mă ajuți? Pune-mi cu ce? Și te ajut. Te răpesc. Cum adică? La fel cum le-a răpit și taică tu pe mama și pe Ilinca. Doar atunci o să fiu sigur că nu se atinge de ele. Ba dimpotrivă, o să vrea să negocieze. Și între timp eu adun dovezi că e mâna lui Sergiu la mijloc și că sunt nevinovat. Mă ajut să câștig timp pentru mama și pentru Ilinca? Și pentru mine? Răpește-mă. Mulțumesc. N-ai pentru ce. Orice fată visează să o răpească un băiat mișto. Dacă maica mea, Ilinca sau eu pățim ceva, nu o să mai vezi pe fiică ta niciodată, ai înțeles? Tătuțu, eu știu că îi angajez pe ăștia fără test de inteligență.
Eu cred că am vorbit destul de limpede cât să priceapă orice prost. Ia vezi. Poate e important. Mare greșeală ai făcut acum, Gabore, că ai băgat-o pe fetița mea în asta. Va arăta. O iau și o dau la băieți să o ducă la produs pe Turcia. Și măta o găsești aruncată în Dâmbovița. Corpul la Unirii și capul la Timpuri Noi. Du-te la mine ce spun eu acum. Aici greșești tu, tătuțu. Dacă te gândești un pic mai bine, vezi că eu te respect. Am pus-o pe mama, pe Ilinca și pe mine la valoare cu Vera. Deci fata ta face cât noi trei la un loc. Acum zi-mi tu mie. N-am făcut eu bine? Îl împușc, tătuțu? Și ce faci, Gabore, după asta? Unde te duci tu cu măta în brațe să nu te găsesc eu? Dă-te, bă, și tu, dracu, cu pistolul ăla! Eu acum o să plec. Și dau un semn după, să vedem cum aranjăm cu schimbul. Ține telefonul ăla pe lângă tine. Poate sună. Tătuțu. Ăștia n-au înțeles nici până acum care e combinația. Vorbește cu ei? Dacă e cazul, explică-le pe rând la fiecare. Nu de alta, dar e păcat să pățească Vera ceva din cauza că nu-i duce peste cap. Nu? Treceți, bă, aici. V-am trimis eu după el? Iancule, sunt viu. Vin spre tine. Te-am pus să păzești acolo, la Vera! Câți bodyguardi ai avut acolo? 5. Și cum a luat-o Antica, patule, din fața voastră? Că nu e libelulă să zboare pe sus! Cum? Cum? Du-te, dracu, din fața mea, că pun câinii pe tine să te rupă!
Adu-le pe femeile Gaborului! Mi-a dat locul unde o aduce pe Vera! Te-a făcut Gaborul, Sergiule. Gaborul. Gaborul. Dacă pățește ceva prințesa mea, îți spar capul, Sergiule. Și ți iau creierele și ți-l mănânc de minte, săracă ce ai! Dă-te-și cu capul în feciu de prost ești și trăgeara șapa peste fața ta, Sergiule, că de nimica nu ești în stare, de nimica! Așteaptă Florinel sus să-și citească o compunere. A scris tatăl meu modelul meu. Mi-a dat temă de la școală. A scris frumos de tine, mă. Vii? Du-te de aici că te omor! Dacă ții, nu înțeleg ce spui. Telefoanele astea nu merge să țipi la ele că pârie. Ce zici că e la Cernica? Gaborul vine să-i dau pe măsa și pe aia și mi-o aduce pe Vera. Că am lăsat-o în pază la Sergiu și n-a fost în stare. Și unde aduce? La Cernica! Acum, într-o jumătate de oră. Vine după alea și mi-aduce fetița. Important e să o iei înapoi pe Vera acasă, mă auzi? Nu mai contează altceva acum. Te duci, o iei și după aia îți promit eu că l-ardem pe Gabor. Stai calm, ca să poți să fii atent acolo, să nu fie vreun accident. Acum contează să ne vedem cu Vera întreagă acasă. Restul le faci tu după aia. Îmi iau fetița din mâinile Gaborului și după aia bag cuțitul în el, de față cu măsa. Dar nu-l omor, numai îl înțep și las să curgă din el. Și după aia o iau pe măsa și o tai cu el de față. Negru nu știu. Mă anchetează șeful. Da? Cam dubioasă, dar știi că eu merg mai mult pe instinct, așa. Instinctul tău ce zice, da. Da, e. Hai, luați-vă echipamentul. Plecăm în misiune. Ce misiune? Costoiu anchetează pe Brându. Tocmai, între timp mergem la Cernica. În 30 de minute, Măcelaru și Tudor Achim se încaier acolo. Hai, luați-vă și vestele. Păi stai puțin, că n-a zis nimic Costoiu. Cum dracu să vă zică dacă e în anchetă? Mi-a zis mie să vă iau și să mergem. Hai, mișcare, că nu mai avem timp. Băi, nu știu. Ce faci, mă, refuzi ordinul? Dar de unde avem informația asta? Întreabă-l pe Costoiu, am plecat. Mișule, vii? Hai să mergem. Ce faceți, mă, unde vă duceți? Misiune la Cernica. Ne-a trimis Costoiu. O mișcare pe aici? Nimic, atâta că răsturna mâncarea și m-a jignit puțin, aia tânără. Nu e problemă. O jumătate de oră că mai au de trăit, poate să stea și la regim.
Ai noroc, te ajut cu ceva? Comandă. Ce comandă? N-avem nicio comandă. Băi, tu nu înțelegi că n-am nicio comandă? Bă, dai drumul de aici că-ți rup picioarele. Aici a fost Andrei Crăciun? Ce Crăciun, mă? Nu vezi că e vară afară? Hai. Fă pasul și mămăiță că plecăm. Mămăița e mama ta. Cine e vorbăreață, îi se lipește gura ca să stea pe gânduri înainte să-i exprime vorbe proaste. Hai, mămăiță, mergem în excursie la pădure. De ce la pădure? La locul verdeață. Ce dracu zici acolo? Că zici că ai prune în gură. Unde ne duci, mă, băiatule, mă? La pădure, mămăiță, ți-am zis. Te întâlnești cu fitul. Îi faci cum de plecare pe lumea înaltă. Hai, nu mai te jeli. Că e un bun tătuțu. Pleci și tu cu fitul. Și o luați și pe pitica cu voi. Care ziceți voi că n-are suflet bun tătuțu. Vă rezolvă pe toți odată. Au! Ce-i cu lumina acolo, băi? Stați cu minții aici.
Mamă! Tudor! Eu sunt... Stai. Doamne, Tudor, ne-ai speriat ca dracu! Pitu, nu Nu vorbim acum. Nu vorbim acum. Trebuie să fugim cât de tare putem. Ok? Hai. Hai, te-am promis. Hai. Ăștia-s pregătiți de război. Toți sunt înarmați. Hai, mamă! Hai, Elinca! Hai, mamă, lasă! Urcă! Tu n-ai treabă. Stai lângă tătuțu dacă e să fie nevoie să facă Gaborul vreo șmecherie, da? Iulică, tu iei pe ăștia doi și stați pitiți după sălcile alea de acolo. Când ajunge domnișoara Vera pe partea noastră și e pusă la fereală, vă aruncați cu gloanțele pe Gabor, pe Măsa și pe ailaltă și vai țării faceți. Da. Domnișoara Vera, cine o ia de acolo? Sau vine singură? Eu mă duc cu a bătrână și cu ailaltă până la jumătate, o preiau pe domnișoara Vera și venim repede cât se poate. Când am pus-o în mașină la tătuțu, dați cu pistoalele pe ei. Da, dacă ei se duce tot repede și ne apucăm. Aia nu e bine. Costele, stai la volan cu motorul pornit. Te iei după ei dacă e să fugă. Micule, dacă e, sari în mașină cu Costel și stați pe coada lor. Da? Hai. Micu și Costel să fie în mașină de la început. Nu-mi trebuie să mă păzească Micu. Vă luați pe urma lor dacă o fi să apucă să fugă. Dar o cam mulți pentru un singur om? Până ne mișcăm noi de aici, îl ciuruiesc pe Achim. Mai aproape n-avem cum fără să ne vadă. La urmă se omoară între ei. Și ne fac și nouă viața mai ușoară. Achim e suspect de crimă. E treaba noastră să-l arestăm. Intervenim în forță și luăm cu noi. Dacă o să mai avem ce lua. Ne mai apropiem când vine Achim. Cu riscăm să ne vadă și să-i speriem. De ce nu-i merge telefonul ăsta? După cum sună, pare că merge. Și nu e Sergiu ăla care să nu răspunză. Tătuțu, mai au niște băieți și mă duc la beci acolo?
E clar, ăștia-s gata să facă măcel. Și dacă îi speriem, care-i problema? Măcar știm că scapă la avion, nu? Scap facul și țin în pușcă peste oră, în altă parte. E cel mai bine să-i lăsăm să-și facă circul și intervenim atunci. Ca să-i săltăm și pe ei, dacă apucă să tragă un singur gloanț. S-a închis. Nu s-a închis. Fă-l că ți-l sparg în cap. Tătuțu, nu mai... S-a dus. Le-a luat Gabor. Cum dracu ți le-a luat de sub nas, handicapatule? Cât de prost să fii, mai nenorocit. Mă duc după el, ți-l găsesc. Nu mai te duci nicăieri. Fii aici să te împuși singur în fața mea, că nu meriți să-și facă nimeni păcat cu tine. Bă! Fata mea e în mâna la Gabor. Îți bagi țeava pe gât și te împuși singur, mă auzi? Cred că mai e cineva. Ia vezi, mă, poate înțelegi tu mai bine. Achi mi-a tras lui măcelară, dar dracu înțelege cum. Gata, prințe, salut. Gata. Iartă-mă. Iartă-mă, tătuțule, că n-am fost proști ăștia în stare să te păzească. Nu plânge, că mă doare inima. Portbagaj. Nu e nimeni aici? Nu se așează cap pe pernă până nu am Gaborul la picioare. S-a înțeles? Pelicane? Ți-l aduc, tătuțu, nu se pune problema. Ba să pune problemă mare. Nu mai vă faceți pe vitejii, că Gaborul e singurul care merită să fie în clanul meu. Are sânge în el.
și creier, care n-aveți niciunul. Dai cârtiță și trebuie stârpit. S-a întins la tupeu prea mult. A îndrăznit să pună familia mea pe egal cu familia lui. Pelicane, și tu, micule, luați câți oameni vă trebuie și capul ăla de Gabor care-i vine ideile cu el, aici la picioare să vi-l puneți. Tatăl meu e feriște și cu lacrimi pe obraz. Mai bine stătea în anchetă la Brându. Hai să mergem. Șeful, ce a zis Sergiu la telefon? Că eu n-am înțeles nimic din ce am văzut aici. Ce a zis Sergiu, nimeni nu știe că nu era pe speaker. Dar clar a fost ultimile cuvinte care le-a mai zis Sergiu față de tătuțul. Șeful, Sergiu a împușcat-o pe mama la Gabor și pe aia la altă și l-a făcut scăpa pe Gabor. De-aia s-a enervat tătuțul așa? Iulică, noroc că mai e și Sergiu pe lume, că altfel erai tu cel mai slab din verigă. S-a ales praful de tot! Gaborul și-a luat femeile, s-a dus pe treaba lui! Și schimbul? Schimbul s-a făcut. Gaborul și-a luat familia, tătuțul și-a luat familia. Asta nu e bine, nu, șeful? Nu e bine, Iulică. Nu e bine, micule, care te mulțumit. S-a sfidat demnitatea lui tătuțu de un singur om împotriva la tot clanul. Cum mai ridici capul tu, Iulică? Și tu, micule, și mă pun și pe mine aici, când Gaborul ne învârte pe toți ca pe titireze. Am avut pe Măsa și pailaltă la beci. Am avut bodyguards în față la Vera. L-am avut pe Gabor în curte la tătuțu acum 2 ore. Cum? Cum a făcut de s-a scăpat și pe el și pe ele? Cum? Cum că îmi pocnește infarctul și mi se încurcă creierii? Cum a făcut, bă? Cum a făcut? Bă! Gabor a fost băiat. Ce zici, Iulică? Gaborul. Că i-a dat drumul lui fata lui tătuțu, care draci ne lua pe toți dacă nu-i dădea drumul. Și să zicem și mersi acum, hă? Nu dă mersi, da, așa... Așa, pleacă de aici cu capul tău ăla prost, să nu te mai văd. Pleacă, dispare-te de aici! Dispare-te! Dar nu te mai văd! Mergi! Hai după Gabor! Hai și tu, câine! Mișcă odată! Fetița lui tata, Gaborul e un om mort. Îți promite tătuțul tău. Ți-a făcut ceva? Atâta că m-am speriat. Nu știu ce se întâmplă. Mi-era frică să nu-ți facă ție ceva. N-are mie ce să-mi facă nimenea. Spui cinstit că nu ți-a făcut nimica? Cinstit, tată. Eu nu te întreb mai mult, că nu-mi permit să vorbesc eu de-astea cu tine. Dar tu știi despre ce întreb. Nu te gândi la așa ceva.
intrat în casă și... Adică așa cred că el a fost. Că a venit pe la spate și mi-a pus cloroform la gură. Sau ce mi-o fi pus. Și după aia m-am trezit într-o cameră goală. Casă, bloc, ce era? Nu știu, că erau obloanele trase și geamul blocat. N-am știut câteva ore ce-i cu mine acolo. Că n-a intrat nimeni și ușa era încuiată. După aia a venit Tudor, mi-a zis că îmi dă drumul, dar să mă duc la adresa unde zice el, că altfel e nevoit să mă ridice iar. Pe aia m-a legat la ochi, m-a suit în mașină în spate și a condus vreo 15 minute să fi fost. După aia mi-a zis că după ce pleacă el la 2 minute, să mă dezleg la ochi și să mă sui la volan. Să mă duc unde am vorbit. Mi-a trimis pe telefon unde să mă duc. Și am ajuns acolo, unde erai tu. Dar spune-mi și mie ce se întâmplă de fapt, te rog. Se întâmplă că Gaborul e mai deștept ca toți oamenii de-i țiu pe lângă mine. Și m-a făcut fetița mea. Le-a luat înapoi pe măsa și pe ailalta și a scăpat și el. Am timidița ce m-a speriat. Am crezut că... Da, și eu am crezut că nu o să te mai văd. Mergeți în casă. Vin și eu imediat. Iancule! Scapă de asta. Hai, acum. Da, a greșit mult că s-a apropiat de tine. Nu-l iert. Tată, dar te-am aici cu tine. Nu mi-a făcut nimica. Cum mă iubești tu pe mine, așa și iubește și el familia. Un bărbat adevărat trebuie să-și apere familia, nu? Tu îi ții partea acum? Nu îi țin partea. Și ce a greșit trebuie să plătească. Tu știi mai bine, da. Un bărbat, când e vorba de mama lui, de viața ei, trebuie să meargă și pe lumea elaltă ca să o salveze. Și tu ai fi făcut la fel, tată. Îl iubesc pe Florinel, dar mă doare inima cât de tare îl iubesc. Dar pe tine mai mult. Ena, te-ai speriat acum și de-aia zici așa. Sângeleapă nu se face. Îl iubești. Mai mult decât ar merita un copil luat de pe stradă. Și pe David la fel. Pentru că ești bun, tată. Ești bun ca o pâine mare și caldă. Nu sunt bun, fetița mea. Asta e casa. Și-au schimbat numele. Pe ea o cheamă acum Sorina Dumitru și pe el Alexandru Mihai. Zi tu, Laurențiule, că ești om cu familie. De ce să lași luxul care îl avea acasă pentru... Nici apă nu cred că e trasă aici.
Femeile nu le înțelege nimeni, tătuțu. Ce mizerie! Și bani de unde are? Ea e femeie de servici. La o de-asta, cum îi zice, la o pensiune. El e de pe o zi pe alta, e zilier pe șantier, pe unde prinde. A plecat în puf și spală WC-urile la alții. Îl iubește. I-am pus bogății la picioare și a spală WC-uri să trăiască cu argatul. Hai peste ei. Tătuțu, mai e ceva. Au o fetiță. E măricică, vreo 3-4 ani. Hai să aveți poftă! Te-ai învățat să faci mâncare, Mario? La mine n-ai prăjit un ou. Poate eu am greșit că n-am zis că vreau. Dar nici tu n-ai zis că era posibilitate. De ce plângi tu acum, Mario? Ilie, de ce plânge nevastă mea? Știi tu să zici? De frica ta. De frică? Păi ăsta ce păzește aici dacă tu plângi de față cu el și el stă și se uită? Ilie! Lasă-l. Lasă-l. Stai jos. Hai, stai jos. Pe mine ești supărat. Lasă-o pe ea să plece. Și fă cu mine ce ai de făcut. Ia uite, bă, că îmi faci și program acum după ce mi-ai luat femeia. N-ai tu treabă ce fac eu cu ea, că nici eu n-am avut treabă ce ai făcut tu. Pune mâna și mănâncă tocana aia. Crapă în tine tocana aia când zic! Nu plânge, Mario. Lasă. Ce nu ți-am dat? Mi-ai dat. Atunci zi de ce. Nu ridica de numeri. Zi de ce. Altfel te omor. Și dacă zic tot, mă omori. Dacă zici, plec.
doar să-mi spui. Nu te cred. Uite, pun aici pistolul în fața ta. Zi de ce ai fugit și mă jur că plec. Mi-a fost frică de tine de prima oară. Nu te-am iubit niciodată. Pe el l-am iubit. Să nu o omori. Iată. Ba da, tată. Ești bun. Chiar dacă lumea crede că nu. Unde suntem aici, mamă? Într-o casă sigură. Dacă mă ascultați și nu o să ieșiți, nu o să vă găsească nimeni. De ce ne ascundem? De Măcelaru. Nu pot să vă spun de ce. Dacă vă spun, vă pun în pericol. Cu cât știți mai puțin, cu atât mai bine. Ne pui în pericol. Suntem în pericol. Stăm într-o casă străină și nu avem voie să ieșim. Cred că merităm măcar să știm ce se întâmplă, nu? Tanti Luminița? O să vă spun, dar un pic mai încolo. Puțină răbdare. Atâta cer. Tudor, ce faci de 3 ani încoace e inacceptabil. E lipsit de etică. E lipsit de respect față de mine și față de tanti Luminița. Te-ai descalificat, iartă-mă! Eu refuz să-mi las viața și pe a mea și pe a lui tanti Luminița în baza bunului tău simț, care a dispărut dracu știe unde și dracu știe de ce! Dar când ți-ai pierdut o încredere în mine, Ilinco? Tudor, e suprarealistă discuția pe cuvântul meu! În beci! În beci mi-am pierdut încrederea în tine, na? În beciul în care am stat cu tanti Luminița.
În celula în care ai stat tu 2 ani de zile. La spital, când ai venit cu fița lui Măcelaru, de vă uitați unul la celălalt ca 2 porumbei. Aoleu, de la asta ni se trage? Afla Măcelaru că te-ai combinat cu fiică-ța și de asta te urmărește, de la asta ni se trage? Oprește-te, Ilinca. Cât o să mai dai în el? Ai dreptate să fii supărată pe noi. Te-am băgat în beleaua asta fără nicio vină și fără nicio legătură. Da, dacă Tudor zice că nu avem voie să ieșim de aici, el știe ce vorbește. Așa că te rog eu frumos, ascultă-l. Și după aia, când o să putem să ieșim de aici, îți promit eu că poți să pleci liniștită, fără să te uiți înapoi. De nu supărată pe tine, tanti Luminița, supărată pe Tudor. Nu există Tudor fără mine. Și nici eu fără Tudor. Și dacă tu vrei să fii fata mea, fii și sora lui. Dacă nu, desprinde-te. Și iartă-ne că ți-am dat viața peste cap. Ilinca, ai dreptate să știi. Sunt multe de neînțeles acum. Băi, Evorisi, tu? Uite-te la mine. Îți jur pe cea mai sfânt că nu o să rămână nimic să nu vă spun de ce a fost cum a fost. Îți jur pe ce vrei tu. Pe Pavel. Dar mai îngăduiți-mă puțin și tu și mama. Și o să vedeți că... O să vedeți. Acum plec. Ok? Pentru că trebuie să fac cumva ca să vă scot cât mai repede de aici. Înțelegi? Te-ai uitat în frigider, e ceva în el? E plin. Mă duc să fac plătite. Ești cam palidă, micuță. E palidă.
Posibil. Sunt frântă. Te duc eu sus să te întinzi un pic. Și cât te odihnești tu, eu pun repede masa aici. E bine așa? Aș sta un pic întinsă dacă e. Ți-am adus câteva haine de la tine. Am luat și eu, care mai te-am văzut cu ele și știu că porți. Am luat și de plumbaie. Ai fost la mine? Am fost. Pe altfel, cum le aduceam aici? Mă culc un pic. Păi da. Normal. Ai fi și tu obosită. Cred că te-ai speriat rău când te-a răpit, a? Tudor, nu? Că el a fost. Aoleu, ce-o fi fost pe capul tău. Cred că n-ai mai putut de frica lui. Da. A fost dubios. Poate mai dă și Viola. Doamne ferește de așa o nenorocire. Oricum, când se întâmplă așa ceva, nici nu merită să te zbați. Că vorba aia e bine făcut. Are mușchi pe el ca în reclame. Sărăcuța de tine, prin cât o-i fi trecut tu și cât o-i fi tras tu cu băiatul ăla, cu șoferul. Nici nu vreau să mă gândesc. Hai, că te las să-ți revii. Mă duc jos. Că numai tu știi prin cât ai trecut cu răpirea asta, mămicuță mă. Mă duc la baie, luați-o înainte. Da. Ești bine? Da. Sunt acasă la tată. Întreg. Îmi pare rău pentru... Auzi? Am o întrebare. Ilinca și mama lui Tudor mai sunt? Adică? Vii, dacă mai sunt vii, te întreb. Da, le-a luat Tudor. Am înțeles. Mulțumesc. Bună ziua!
Aveți vreo explicație? Unde dracu ați dispărut cu toții? La Cernica. Dar a fost țeapă. La Cernica? Ce dracu ați făcut la Cernica? În misiune, unde ne-ați zis. Dan a venit decât Bebe Măcelaru și cu Pelicanul. Și încă vreo 5. Tudor n-a apărut. Bă, mă, nebuni cu toții? Vorbiți dracu să vă înțeleg! Ce misiune? Ce... Tudor? Tudor Achim? Comisare, am fost în misiune unde ne-ați trimis. Am făcut cum i-a zis lui David să facem. Ne-am ascuns acolo și după... David? V-a spus că eu v-am trimis într-o misiune? Da. Nu ne-ați trimis? El unde e acum? Aici. A intrat la toaletă. Ia zi, pribeule. În ce misiune te-am trimis eu cu proștia care pun botul la minciunile tale? Lasă-mă să aflu cine l-a omorât pe Mircea. Am o bănuială. Stai, mă, frățioare, de la ce te-ai luat? Ia băieții și hai să mergem să pelim Gaborul. E lozul tău câștigător. Nu-l risipi. Îi iau gâtul ca la pui de Gabor spurcat. Nu mă omoră, frățiorul meu. Tudor? Te duci sus lângă băiat și încuiați ușa de la cameră, că ne omoară Gaborul pe toți. Asta e pentru tine, tătuțu.